Hai, în picioare, că am dat să filmez. Aoleu, o grămadă are. S-a băiat ăsta tu. Hai, Clara, hai, vină încoace. Haide. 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 Ia. Ia uite. Haide. Haide. Haide, vină încoace. Haide. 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 Opa. Râzi. Haide. Ia uite. Ia. Ha? Hai. Ușor. Hai, Clara. Haide. Vină încoace. Ia. Vreo 6 pași Hai. nu legați. Unul consecutiv. Haide, vină încoace. Ia. Ia uite. Haide, vino. Vino. Haide. Haide. Așa, hai. Hai. Ușor. Haide. Capul sus, capul sus. Uite-te la mine. Ia uite. Capul Ia sus. uite. Haide. Vină încoace. O să meargă bine. Haide. Ușor. Opa. Gata. Gata.